Vă salut, dragilor, și bine ați revenit! Astăzi o să discutăm despre cum puteți stimula creșterea răduților tuia. Eu am încercat de anul acesta un tratament pe lângă cele menționate în videourile mele anterioare. Și după cum se vede, răduții sunt foarte frumoși. Stimularea răduților tuia o puteți face cu un stimulator de creștere. Acest stimulator de creștere se numește atonic, cum se vede și aici. Se folosește 15 ml la 10 litri de apă și stropiți bine, bine pe toată suprafața lor. După cum se vede, i-am stropit acum o săptămână și astăzi o să le mai dau încă o stropire cu atonic. După cum vedeți, sunt în perioada de creștere. Uitați aici. Este recomandat ca după stropirea cu atonic să repetați tratamentul după aproximativ 10 zile. 10-12 zile. Lunar este indicat ca brăduții tuia să le fi administrat un tratament. Pe cum știți, eu folosesc sare amară. Primăvara și toamna le dau un tratament cu șamp 7-7 și puteți folosi și pentru împotriva păianjenilor nisorum. Dizolvat în 10 litri de apă. După cum se vede, produții mei arată foarte bine și sunt sănătoși. Uitați aici. Atenție să-i udați de 2 ori pe săptămână. Să nu le dați exces de apă, pentru că e omorât. Udarea să nu fie făcută pe plantă, să fie aplicată doar la rădăcină. Eu pun 10 litri de apă, 10-20 litri de apă la fiecare udare la rădăcină. Și cum am spus, îi ud de 2 ori pe săptămână. Când nu plouă afară, bineînțeles. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să dați un like, un subscribe, un comment. O să revin cu evoluția brăduților în fiecare lună. Până data viitoare, toate cele bune. Ciao!